Astăzi ne jucăm rival. Ziceți-mi dacă vă place al meu skin pe sniper. Îmi place mult de el. Și caramitul dacă îmi plac ambele foarte mult. Și da, nu prea mai postat de ceva cum se face, știu. N-am mai postat de mult. Dar m-am întors. Sper. Nu prea mai am avut timp, dacă mai e vacanța de vară, gen. Eu postez mai mult vară. De vă interesează. Dacă vă interesează. Postez mai mult vară. Și da, suntem aici pe Rivals 1v1 și deja eu o să câștig, sper că prea bun. Gen, asta ar trebui, are 73, eu am 70, da. Hai să mergem niște arme, mi-au satchel. Și nu judecați că ce nu a lansat în aer, nu înțeleg. Da, în fine. Bună. Da. Nu sunt așa de bun pe sniper, dacă n-ai da. V-am demonstrat. N-ai fost numărul 1. Și o să vreau să încep o serie în care fac un joc, un hobby și așa. Doar că chiar am făcut, am filmat-o, doar că nu am făcut pentru că nu știu de ce nu mi-a prea acolo. Dar asta sper că da și o să fac direct de la partea a doua seria aceea. Mă rog, revenim aici la live. Unde e ăsta? Ce mai găsesc? Mă găsesc de ascuns, cred că. Ascuns pe aici. Mă rog, dacă ai răbdare. Să-l aștept să vină. Ăsta am cred că vine veci. Ok, 1-4, totuși eu o să-l bat. Și o să facem și partea 3-a de la Keyboard Escape. Oh, fuck! Ce dă ăsta? Da, știu eu că o să stau. Ziceți voi, dar nu-s bun la Rivals. Puteți să-mi dați ed, nu înțeleg de ce n-am văzut nicio cerere. What? Ce e acolo? E. În fine. Ok. Reload. O să trec, da. Skin-ul mișto. Și acum o să mergem pe alt skin. Top Sniper. De pixel. Și ăsta îmi place foarte mult. Ok. Asta cringe. Ăsta are beef. Mi s-a părut că are beef. O și putem să luăm balon de coapă. Summer update. Mă bag acolo la 2 minute. Hai bă. S-au dus ăștia, s-au dus la Neco. Să fac la Neco. Mă bag și eu. Mamă, ce pucat. Nu. Am mistri. Dacă votează arena, ok. Bere, am mistri de 3, dar mi-l iau înapoi, dar am nevoie și de chei. Da, în fine.
A, și Sniper era la Daily Shot. Și ăsta am băgat robot. Celălalt Kraken am băgat robot. De la... Știam eu cum mă cucărește. Ferească Dumnezeu cucărește. Ia, îi scriu only knife. Îi scriu only knife. O, dar dă pe telefon atunci. Lejer. Puțin lejer. Only knife. Only knife. Și dacă mă întrebați de ce merg mai prost și așa și mă mișc puțin mai prost, e bine W e stricat. A, și este sesiune de mod doar ca idee. Și ăsta e video de revenire, doar sper că v-a plăcut, nu uitați să dați un like, pa, pa!